Jean de la Fontaine, leul și tăunul. Piei scârnăvie, zise leul cu mânie răstindu-se la un tăun. Tu crezi că mult îmi pasă mie că ție unii rege îți spun? Ce, vrei să te măsori cu mine? Tu îi sătura eu de război, doar boi sunt mai voinici ca tine și eu îi mân pe unde voi. Sunând pe loc chiar el la saltul și săgetând în altul, îi pâzie pe la obraj și îl ciupe crâncen de grumaj. Se zbate patrupedul cu ochii foc, greoi și spumegând, scrâșnind ca un nebun, răcnește de mânie ca în ziua de apoi de tremură jivinele în zăvoi. Și tot cumplitul lor război, universalul tărăboi, e opera unui tăun. Îl pișcă într-una peste tot, ba de spinare, ba de bot, iar când îi intră într-o nară, se face leul foc și pară, și rage, geme, se sfâșie, turbând de chin și de mânie, și amețit, trudit și frânt, se prăbușește la pământ. Ispitele trufiei adesea ne împing să ne împăunăm prea mult cu gloria. Pornind să-și trâmbițeze chiar el, în slăv victoria, se prăpădi tăunul într-o plasă de paing. Eu cred că două tâlcuri pot să desprinzi aici. Întâi, că dintre inamici mai de temut sunt cei mai mici, și al doilea, că cei ce deseori din mari primejdie zbiruitori n-ajung mereu la capăt s-o tot scoată, ci pierd cândva dintr-o nimica toată, că vezi, așa-i norocul, se învârte ca o roată.